Salutare tuturor și bine ați venit la un episod din Minecraft. Astăzi cu Andrei. Bună! Astăzi cu Andrei, să zic. Astăzi jucăm pe Temple Run. Nu am face niciun rost. Haide, deci eu sunt mai mulțat și ăsta e... Și ăsta e... ăla de început să dai. Îți dau 3... Bă, stai, bă, vină cu a. Îți dau... Tu te stai, uite aici, stai așa cum stai aici, acolo. Îți dau 3 secunde să fugi. 1, 2, 3, fugi! 1, 2, 3. Urmărește să stau jos să te omor. Nu la pe acolo, bă. Păi ne-am făcut noi scot, da, ne-am chinuit să facem scot, bă, că nu puteam. Sper să nu ca jos. Am căzut. Stai că fără așa ca scările. Ale dat și ăsta spawn ca caca. Am făcut eu scările astea ca să urcă mai repede. O, e noapte, bă. Deci, putui! Mă zic să scări. Deci am făcut mai scări. Ceva. Haide, acum tu ești mai mulțat. Ce? Ce mă? Hai, mă! Te transformi. Haide, ești gata? S-a început? Ai urcat și tu? Ești cam vizibil tu. Da, e bine dacă ești vizibil, nu contează. Haide, 3, 2, 1 și... Dar bă, nu veni, haide. Da. Ești pro. Acum să... Tu ești din nou, care a murit. Da, haide, privire după mine că te aștept aici, haide. Vino, haide că stau și câteva secunde. Dacă nu mor. Haide. Păi dar nu te văd, să nu știu pe unde ești. Stai, pe unde ești? Ah, deci pe jos, stai, ești vizibil, bă. Stai să intri din nou să văd ce faci. Mă văd. Hai, cum a dat. Urcă. Fără să nu mai fii invizibil. Bă, dacă eu te urci. Cât am filmat? 2 minute. Da, să ne uităm acolo metri, că atunci am filmat. Ești prost. 15 minute și ce să mai postăm? Bă, mă duc înainte, că tu nu știi să joci cu Temple Run. Păi na, nu e Temple Run, este Parkour Run, poate. Dar ce ești de greu, cine nu? Eu te vezi cum le fac eu, ia uite. Bă, ce nu mă dus. Uh, 40. Sper să nu fiu eu să te filmare. Dar nu e nimica. Nu vede nimeni în cameră. Bine, nu s-a auzit nimic. A fost stomacul cuiva, nu? Stai așa că mă mănâncă la barbă, nu știu ce. Bă, iar unde văd? Bă, unde ești? Stai bună să întâlnesc. Stai unde văd. Nu contează, acum hai că eu sunt mai mulțat că tu nu ești bun. Nu ești bun la bară. Îmi pare că sunt prima. Că asta e ceva așa de... Dar unde ești? Că nu te văd. Stai. Hai, fugi. Bă, stai că eu nu te văd. Stai să știi. Iar sunt mort. Hai, mă încep, da. Te văd. Haide. Era și muzica pe fundal, cred că nu s-a auzit. Că nu mai știu că mai e. Nu găsiți. Haide. Fugi, măi. Fugi. Dacă mai stau țărăcat, hai că vin.
Vine, hai că nu ești bun, bă, și găina asta că te face mai bine decât tine. Uite, că asta nici nu e de jump-cut. Uite, uite că mă duc și în partea aia, cu partea aia a fost. Mai greu aici, partea aia. Hai, vină cu mine. Ce faci? Gata, hai că încheiem aici episodul, nu? Da, deci cam aduc acest episod ăsta, n-am reușit nici să fie nici mai mulță, nici nimica. Nu e bula nimica. Dacă e mai mulță, cade jos. Dacă e la de funiță, cade jos. Cam aduc acest episod, la prietene.